Joi 17 mai pe stadionul orașului Liteni a avut loc o nouă ediție a festivalului La Izvor. Evenimentul a debutat cu un recital al fanfarei Izvorașul din localitate, după care au evoluat tinerii artiști locali, membrii ai ansamblului folcloric Izvorașul, condus de către profesorul Dan Matachi. La eveniment au participat și membrii ansamblului folcloric Călineștenii Țării Maramureșului din Călinești Maramureș, alături de frații Bența din Bârsana. Stai că este Georgie Moroșan, este Georgie Moroșan. Stau în părul Căciunar, stau în părul Căciunar. Și la mândra Căciunar, că este Georgie mamă. Spectacolul a continuat cu recitalurile unor interpreți foarte îndrăgiți de muzică populară, precum Olguța Berbec, Alexandru Brădețan și Daniela Condurache. Din Moldova lui Ștefan, noi eram Centenarul Marii Uniri a fost marcat la Liteni prin prezența, la eveniment, a basarabenilor din ansamblu folcloric Ștefan Vodă de la Căpriana, Republica Moldova. Seara a continuat
incendiar cu un recital susținut de trupa Deep Central. La final a avut loc un bal cu formația Izvorașul. Manifestările au fost organizate de către primăria și Consiliul Local al orașului Liteni.